Așa, bună dragilor, astăzi ne jucăm Squid Game, din câte vedeți, de stați o secundă, am vrut să... erau 4 de ore, scuzați-mă, am vrut ce sunt doar acolo. Mă rog, bună dragilor, astăzi ne jucăm Squid Game. Bun, stați, ok, trebuie să votăm acum, da, bine, eu aleg ăsta, adică Leon. Da, mai bine nu spune. Mă rog, bine, mergem la... Chiar serios, stați o secundă. Mă duc înapoi. Gata. Dacă nu greșesc aici. Nu. Omor. Bro, ce labirintul ăsta? Gata. Eu mă duc așa. Smile. Gata. Am făcut poză. Cum trebuie doar să merg pe scări. Asta e cu cheile. Nu întrebați de ce am scris. Asta e cu cărți. Nu știi. Geam. Stați. E un labirint, așa ca în ăla, cel adevărat. Asta e știu, nu mă întrebați, e pe limba mea. Bine. Și pe aici mergem. Asta e, pe aici, nu. Conița. Bă, pe aici. Chiar dacă gata, coci. Cum era? Stați o secundă. Coso. Ok, nu contează. Am pus ce am găsit eu așa. Squid primul joc. Stați așa. Gata, încetează. Guanita. Ok, din nou trebuie să ne mișcăm. Ok, se uită păpușa. Să ne prefacem.
Că altceva nu știu. Asta e. Wagone, Anita. Ok, gata. Așa, am terminat. Bine, Doll Song normal. Bă, a fost mai târziu. Da, degeaba. Ce zice? B? Nu știu unde e ea. Îmi pare rău. Nobody here, I just was not move. E random. E complet. Dar nu există jump rope. Eu aștept din cauza că e ăsta. Ok, gata. Ce scrie? Players cannot. Oh. Ok, aici două sunt cu asta. Bine, înapoi. You have been teleported to 40.50, Okay, 73.00, minus 20.50. I don't know la ce mă uit. Da, nu mă întrebați. Pur și simplu cânt așa. De plictisel. Bă, chiar îmi pare rău că cum să vă explic? Ăia care au murit în Squid Game, de fapt nu au murit, e doar așa editat sau animat. Dar chiar hai să mergem la Mingle, hai la Mingle. Ok, guys, gata, Mingle. Ok, am zis eu din cauza că n-am, cum să explic, n-am voce de asta. Ok, smile nu mai trebuie, că am fost la început de obicei. Și acum hai la Mingle, Mingle, vreau la Mingle. Au. Nu știu ce, dar îmi place mult Mingle.
Jocul, se spune că e joc, dar nu e joc. Că se omoară unul pe altul acolo. Nu scrie. Oh! Oh! Și nu e de copii filmul. Dar eu m-am uitat când aveam m-am uitat când eram mică. Cât? Oh, nu stai, asta e alta. Asta e alta. Asta, ce zice, geam. E la cu geam la final. Și mi-am... trebuie să caut. Ok. Și... Guru. Nu mă întrebați de ce am scris guru. Stați o secundă. Bine, hai să facem asta mingle. Și să mergem în continuare. Să. Ok, stați. Să-mi pun. Circ. Stați o secundă să caut. Stai de capul. Minut. Costă 1 minut. Gata. Stați că... Nu întrebați. Bum. Ok. Oh nu, s-a făcut iar. Adică se închidau ușile după aia. Și mai asta e ultima rundă. Hai, începi. Ce? Gata, s-a terminat runda. Mă, închide-te! Gata, mulțumesc. Bine. Încă o dată. Să mă ocup și pe așa. E mai bine pe așa. Dacă ar să se plimbă. You have been teleported to 40.50,
53.00 minus 20.50. Mingle Reg Lightning Night Remix. It's got some my something monkey in the dark. A fan, I'm bad. Bro, noi facem cu Squid Game. Nu Michael Jackson. Nu ce-ar fi să facem vreodată, dar să căutăm harte de astea și să o construiesc. Bine, mergeți. Ok. Nu știu cu cine o să mă bat la aia, ultima rundă. Da... Ce amuzant. Ok. Bro, Michael Jackson dacă ar juca, cum să spun, mă rog. Your game mode has been updated to adventure. Your game mode has been updated to adventure. Stai, eu am chei, am primit chei. Morning. Am cheia. Nu, uite ăla. Stai, mai țineți minte alea cu ăla 456 și ăla cum îl chema parcă? Acolo am ajuns. Ok, am cheia. Uite aici am tăiat cheia. Că nisip. Camera simplă. M-am băgat. Pe scară. Dar cum mă duc eu pe scara aia? Deci scara e pe aici.
încerc să joc jocul ăsta, dar pe Minecraft, dar nu cred. Ok, n-am idee cum am infinitul. Bă, music. Las lopețile aici. Nu vreau să țin. Ce-ar fi dacă aș bage? Da. Prin guarduron. Asta acum. Brote. Ok, jocul jocul ăsta, ok, gata. Start. Ok, și asta aici și hai, dai, hai, president. Oh, Jackie, ce asta, Jackie? Deci, president, then got minus method, place bomb, place bomb. Place bomb. Ok, am încercat. Dar acum hai. Spinning. Deci, place the spinning top on the ground, and drop the string. Ok, deci, bam. Dar câte... Ok, deci, place. Bam. Am încercat regere. Dacă tu știi mai bine să fac stocul. Bine, drop al 5 punci on each cast. Oh! Bro, cum fac? Ok, o iau învățăreală. Uite cum fac și-o de-astea în învățăreală. Stați. Oh my god,
să joc în sezonul ăla de Squid Game. Ok. Ei. Bine. Play să stau. Ce stau, nu? Stai. Care stau? Stau, nu de acolo. Ok. Pam. Oh. Pam. Ok. Pam. Se pune? Am încercat, nu știu cum să fac în Minecraft, dar vreau să știu. Bine. Deci, drop the blue. Și dacă... Bine, drop the blue. Rog. Și... Win. Așa. Start. Gata, am câștigat. Ui. Iori. Bine, aici se termină episodul. În momentan, cred. Trebuie să mă gândesc la care n-am făcut și la care n-am făcut. Fac cândva, nu știu când fac. Da, în momentan asta am postat azi. Poate mai postăm ceva am postat. Bine, mai avem pe asta cu geamul. Avem pe geam. Stați o secundă. Deci, pe ăla cu geamul. Pe ăla îndrafinat. Pe asta guruguru nu. Deci nimic. Asta ce era? Sefără. Pe ăsta sefără. Și pe ăla cu geamul. Bine. Sefără și geam. Bine, asta e ce am postat azi. Ne vedem mâine sau cumva. O să mă spawn aici. Și ne vedem mâine. Pa, pa!